În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Dragi părinți, iubiți credincioși, iată că din nou suntem chemați aici la această judecată pământească, dar vă mulțumesc pentru dragostea care o aveți, pentru credința, pentru susținerea pe care totdeauna sunteți alături de mine. Eu vă mulțumesc din suflet că rugăciunile voastre, credința voastră mă face să fiu tare, să fim puternici și știți că nu avem nicio vină pentru ceea ce ne judică astăzi, dar dacă vă aduceți aminte, cu vreo 3 ani și ceva în urmă, la o predică v-am spus că ortodoxia noastră urcă pe Golgota ca să pătimească. Și acum vedem clar că e singura credință care peste tot locul vrea ca să o omoare, să ne distrugă. Asta nu este că au ceva cu mine, ci au cu Dumnezeu și cu ortodoxia noastră, scumpă și dragă. De aceea rămâneți credincioși Domnului, cu adevărat ortodoxi creștini, și să vedeți încă o dată, asta este o mărturie că Dumnezeu ne iubește și Dumnezeu ne cheamă la această cruce. Știu, desigur, nu pot să cobor de ea. Poate s-ar găsi mult să mă cobor de pe această cruce, dar dacă Hristos m-a pus pe ea și a pus această cruce pe mine, El trebuie să mă dea jos. Fără de El nu coborâm niciodată. Trebuie să suferim, trebuie să primim totul, dar Dumnezeu este cu noi. Încă o dată vă mulțumesc și rog Sfintele rugăciuni ca Dumnezeu să rânduiască după voia Lui, cum va dori El. Dar dacă voi fi la închisoare, cred că veți veni să mă cercetați. Vă iubim și vă îmbrățișăm pe toți. Amin.